Vă salut, dragi prieteni! Bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vom vorbi despre furnici și afidele. Și anume, vă voi prezenta două metode simple, non-invazive, non-toxice, prin care vă puteți proteja arborii dumneavoastră din curte, fructiferi sau arbuștii pe care îi aveți, de invazia furnicilor care urcă pe tulpină și merg în coronament pentru a hrăni afidele. Folosesc această metodă deoarece la mine în curte am niște căței pe care îi folosesc, cum ați văzut în clipurile mele, la o vânătoare de ciuperci și nu pot aplica tratamente copacilor, deoarece le-aș afecta sănătatea. Haideți să vedem despre ce este vorba. Pentru prima metodă este foarte simplu, puteți folosi orice plastic, folie de gătit. Eu folosesc niște pungi din acestea moi, pe care le vom pune în jurul scoarței copacului, astfel încât în momentul în care dăm cu bandă izolantă, aceasta din urmă să nu se lipească de scoarța pomului fructifer și să-i dăuneze în momentul în care o desfacem. Exact așa procedez. Dau bandă izolantă și voi da peste acest plastic, astfel încât eu să-l pot fixa în această zonă. Vă sfătuiesc să folosiți bandă izolantă de culori deschise, pentru a nu supraîncălzi tulpina pomului. Dacă dumneavoastră dați cu această bandă izolatoare pe un plastic, nu va fi greu în momentul în care o puteți desface și nu va deteriora scoarța copacului. După aceea folosesc un lipici pentru capturarea șoarecilor sau insectelor și cu acest lipici voi da efectiv pe banda izolantă. Deci, cum v-am spus, nu este toxic. Dăm foarte bine pe toată această zonă. După cum vedeți, și astfel furnicile când vor încerca să urce pe trunchiul copacului, vor rămâne prinse aici. Deci ele efectiv nu vor mai putea urca și vor rămâne lipite aici. Probabil vă întrebați, domnule, dacă plouă, dacă... Și aveți dreptate. În momentul în care plouă sau observați că lipiciul respectiv și-a pierdut proprietățile, puteți din nou să veniți și să aplicați lipiciul, sau dacă s-au umplut de insecte, secționați banda izolantă și reluați procesul. Este foarte simplu. Despre relația aceasta mutuală dintre afide și furnici o să vorbim, bineînțeles, într-un alt clip. Acum, haideți să vedem cea de-a doua metodă. Pentru cea de-a doua metodă folosim tradiționale benzi pentru muște, cum foloseau înainte bătrânii de le prindeau sus. Și anume vom desface această bandă, după cum vedeți, și tăiem o bucată din ea, pe care o punem efectiv în jurul trunchiului copacului. De obicei tai și această porțiune și pe aceasta efectiv o lipim în jurul copacului. Trebuie să avem în vedere ca ea să fie prinsă strâns, ca furnicile să nu poată trece pe dedesubtul ei, și folosim cose. Este foarte simplu. De obicei eu o prind în partea de sus, puteți folosi una sau două cose, depinde câte doriți. Astfel încât să putem fixa această bandă aici. După care
efectiv secționați cu foarfeca, nu este nicio problemă, la fel ca la prima metodă. Când vedeți că această zonă s-a umplut de insecte, veniți, secționați costa respectivă, preluați procesul și astfel copacii dumneavoastră sunt protejați de invazia furnicilor care se duc să hrănească afidele în coronament printr-o metodă non-invazivă, nu este toxică, nu afectează arborele cu nimic. Așa că, dragii mei, folosiți cu încredere aceste două metode, nu sunt toxice, nu dăunează arborilor, le puteți folosi cu încredere la pomii dumneavoastră fructiferi, cât și la arbuști sau la orice altă plantă pe care o aveți în grădina dumneavoastră, în livada dumneavoastră și vedeți că este invadată de insecte, în special de furnici, astfel încât să puteți întrerupe acea relație mutuală între furnicile care merg în coronament pentru a avea grijă de afidele respective care la rândul lor secretă anumite substanțe cu care se hrănesc furnicile. De aici vine și această relație, dar cum v-am promis, într-un alt videoclip o să vă prezint și această relație mutuală care s-a creat de-a lungul timpului. Putem spune că furnicile de fapt și de drept sunt niște fermieri, sunt primele insecte care au început să facă aceste activități. Adică ei sunt fermieri. Ele efectiv au grijă de aceste afide, le cresc, dacă pot să spun așa, pentru a se bucura mai târziu și a se hrăni cu acea miere secretată de aceste afide. Astea fiind spuse, vă mulțumesc că ați urmărit materialul. Nu uitați să vă abonați la acest canal, activați și acel clopoțel, astfel încât să fiți prima persoană care va fi notificată de platforma YouTube în momentul în care eu voi încărca un nou videoclip. O zi plăcută vă doresc!